Hei, hei, hei! Ultima colecție pe anul acesta, colecția finală de Rebelion. Aproximativ cu tot ce o să pușche eu de Rebelion. Sigur o să mai fie și alte chestii pe care nu le prezint, dar bineînțeles o să le vedeți pe videourile care o să le postez în cursul anului. Hai să începem repede, pentru că nu am timp. ...80 de candele romane cu 20 de focuri mai subțire, 5 candele romane mai groase, tot cu 20 de focuri, au și efect de crackling. Și aici avem un set de candele romane legate în serie, 100 de focuri, da? Mai trebuie să finalizez, însă per total sunt 1800 de focuri. O mică mitraleră, o petardă SOC de la Jorge, set de rachetuțe Mars de la Hestia, Ladybug de la Cometa, 3 bucăți, GC08, parcă, da, GC08 de la Jorge, M7 Smoke Grenade roșu de la firma Panta, cutie de Thunder Crackling de la Triplex, o cutie de Pirat de la Classic, Apollo de la Cometa, ceva albinuțe, o să testez un Apache Warrior, de fapt Sioux Warrior de la firma Panta, și o mitraleră cu 1000 de focuri, da, 1000 de petarde legate în serie, ...10 bucăți de TB5 de la Tono Blue, da, TB5, 10 bucăți de PS5 Shark, niște Bomberos, Butterfly Cracker, Achtung de la Tomasek, astea toate o să le testez. Mai găsi pe acasă niște FP5G de la Funke, două cutiuțe de Dragon X, ele arată cam așa, sunt un fel de FP3-uri, astea au decât 2,6 grame, parcă da, 2,6 grame. Îmi cer scuze dacă nu iese filmarea ca lumea, nu mai reușesc să filmez cu telefonul pentru că ați observat și voi se întrerupe, nu știu ce are, niște fumigene, mitralere 70 de 10 ori 70 de bucăți legate în serie, flashbangers de la Pyromoravia, fumigena roșie de la Classic și o să compar cu, să fac un test și o să compar cu fumigena roșie de la Jorge, nu știu, un vulcan, un set de tunuri, da, tun cu 12 biluțe, mini, are 1 inch, așa, un vulcan de la Tropic, Fontaine, ceva GZ6 de la Jorge, vulcan Murena,
Tifon Salut, Mine Salut și iarăși Tifon Salut de la Piro Moravia. Cutie de Scream 3S. O flamă, deci o flamă cu acționare electrică. Câteva șoc de la firma Tara, gen Thunder King and Tudor Air Bomb. Niște avioane cu parașută. Un Vulcan Screamer King. O fumigenă RDG2 roșu de la firma Arco. Petare de cauciuc. Niște titireze care au și acel efect de crackling, nu doar se învârtește colorat. Da, 3 seturi. Din nou o fumigenă roșie de la firma Piro Moravia. Deci am rupt EUD și de asta are capacul respectiv pentru a-l aprinde. Oricum o să vedem. Un RDG1 de la Classic, 40 de secunde, albastru. Niște petarde de la firma Mirnovec și cică ar avea 80,44 de grame per total. 20 de bucăți. Mai puțin. Astea tot alea sunt petardele la Mirnovec. O albinuță Turbo Chmeric de la Classic. Niște mini Doom Boom. Niște mini bomb. Astea le-am primit de la cineva cadou. Bomba Boom. Un vulcanaș, iarăși un vulcanaș. Un set de zabac, limbă de broască. Niște rachetuțe cu care o să mă distrez. Torța de 720 de secunde, da, 12 minute, care am să o testez. Un Viper 11 de la Di Blaso Elio, tot pentru test. Avem acele bombițe de 2 inch și tunul pentru ele. Așa, rachete din seturile de la colecția de Crăciun. Pe urmă un Tornado 1 Italia, 4 rachete tip Shell, la astea o să-i atașez băți, da? Așa, o rachetă tip Zinc 901, asta este made in Austria. Așa, avem un Zinc Bucket Racket 905. Tot Bucket Racket 905, două bucăți. 75 de grame are una. Așa. Pe urmă. Mai puțin, vă rog.
bricheta care o am de mult și cealaltă, deci de Revelionul trecut, aprinzătorul și mai am acolo ceva tuburi de gaz. Așa. Am o cutie de Tuono Classic 30, la 10 bucăți în cutie. Tuono Classic 30. O să încerc și un gladiator. 60 de grame. Tuono avea 30. Pe urmă avem 3, 4, 5 și cu încă 5, 10 bucăți de lova, rana Profi, pardon, așa numai puțin, avem bateria Apollo de la Lidl, ce am cumpărat-o la Lidl. Avem vulcănașul de 1500 de grame. Mai am vulcănașul de la firma Tara. Aruncătoarele de grenade. Un single shot de la clase Big King. Setul de single shot XXL Thunder de la Classic. Tot single shot Boom Boom de la Classic. Setul de single shot 37 de milimetri. 4 bucăți Classic. Setul de single shot 6 bucăți, ce am cumpărat la Lidl. Da, cam alea ar fi efectele. Setul de single shot de la Classic, 50 de milimetri, 4 bucăți. Pe urmă avem Cosmic Messenger Cool, cum să vă arăt. Deci ele arată cam așa. Pui jos, îi dai foc aici jos și este un fel de rachetă cu shell, cu bombiță. Am 4 bucăți, 4 efecte diferite. Ele sunt 5, una am dat-o. Asta e 003, cealaltă e 005, 002 și cealaltă e 001. Deci 004 nu l-am. Așa. Pe urmă un set de candele romane cu 40 de focuri, da? 6 bucăți. Rachetele New Tornado 2. Italia. Mai am pe undeva, nu știu unde l-am pus, rachetă Zinc 901, 901, 902 și mai trebuie să am un 902 pe undeva. Așa, un single shot de 50 de mm de la Pyro Moravia. Aici era și cealaltă rachetă 902. Deci două bucăți 901-902.
bețele pentru rachetele de mai devreme. Am un set de rachete 10 bucăți, da? De imitație de zinc 901. Am niște rachete flash. Sunt tot un fel de zinc 901, doar că astea au și efect. Green Star, Silver Star, în fine, sunt mai multe. Este de la Pyromoravia. Așa. Am o candelă romană M20 de la firma Pyromex. Codul este PX0205. Așa. Tot așa o candelă romană, astea sunt cu efect, o să filmez, No Limits, tot de la Pyromex, cod PX0302, puteți căuta pe YouTube. Avem și un RPG, da? Tot o candelă romană cu 8 focuri, cod PX0301, clasa 3, 136 de grame, RPG. Așa. Am un set de Big Birds, 12 rachete. Să vă arăt, să vedeți. Da? Big Birds. Rachete Big Birds de la Pyromoravia. Numai puțin. Un set de rachete Fantasy Crackling Thunder, 3 bucăți, tip shell. Tot de la Pyromoravia. Fantasy Crackling Thunder. Așa. Pe urmă, un set de 11 rachete Alcor, tot de la Pyromoravia. Sunt una, două, deci una, două, trei rachete mai mici, 3 shell-uri mai mici, una, două, 3, 4 shell-uri mai mari și una, două, 3, iarăși 4 shell-uri și mai mari. Deci, rachete Alcor. Bun. Bască de un boom, firma Classic. Am și un tricou de un boom, tot de la Classic. Și mi-au mai rămas doar câteva chestii. O baterie Southward, Pyromoravia, calibru 30 de mm, 16 focuri. Nu este video pe net încă cu așa ceva, ei n-au pus. O să încerc să filmez eu cât mai ca lumea și să postez. Așa. Pe urmă, am o baterie Doom Boom Mini, 49 de focuri, firma Classic. O baterie Professional CAT 3 numărul 4. Asta are 15 focuri și calibru 50 de mm, clasa 3. Unde să pun? Aici.
Așa. Numai puțin. Și mai am o baterie Moon Destroyer 66 de focuri. Deci baterie în scară 20 de mm, 25 de mm, 30 de mm și 48. 48 de mm sunt 2, 4, 6, 8 focuri. 30 de mm, 25 de mm și 20 de mm Moon Destroyer 66 de focuri. Și cred că dacă nu am uitat nimic, dar sigur am uitat, pentru că am tare multe aruncate peste tot, cam asta ar fi colecția mea de Rebelion. Deci produsele care o să le bubui eu de Rebelion. Grămadă. Grămada de joculețe. Să ne auzim cu bine, să aveți un an nou fericit, distracție faină de Rebelion și să ne auzim cu bine cu toții. Ce să vă zic altceva? Vă salut, numai bine! Pa, pa!